Bine v-am regăsit, dragii mei! Astăzi o să facem o sesiune de Pilates. Mi s-a alăturat Alex, colegul meu de foarte mulți ani. Unii dintre voi îl știți de la radio, ca suport tehnic, alții îl știți din sală, pentru că face sport de foarte multă vreme. Alex, spune-mi ce te motivează să faci sport? Pur și simplu, mișcarea. De când am început să fac sport, tot ce am făcut, de exemplu, dau un exemplu, am o zi grea și la serviciu și sportul mă relaxează, pur și simplu mă relaxează și mă încarcă cu o energie pozitivă. Plus mai mult de atât sănătatea. Beneficiile, da, în planul sănătății sunt multiple și veți afla pe parcursul emisiunilor, o să încep să mai aduc invitați telefonii, să vedeți câte beneficii are activitatea fizică, sportul, mișcarea, de orice fel, pentru sănătatea voastră. O să încep acum să o sun pe colega noastră, Andra, să vă spună ce înseamnă Pilates, această metodă de antrenament. Cine poate să o practice și ce beneficii ne aduce și acest tip de antrenament. Sperăm ca să ne auziți. Dacă nu ne auziți, vă rog să ne scrieți. Sofia, dacă sunt pe acolo comentarii, întrebări, te rog să... Alături de noi acum este Andra Nedelcu, instructor de Pilates, de mulți ani. Bună, Andra, bună! Bună, Lili! Hei! Cred că și ție ți-e dor de noi și nouă ne este dor de tine. Da, mi-e foarte dor și chiar vreau să le salut pe toate clientele, să spun că mi-e dor de ele și sper să ne vedem cât de curând. Toată lumea speră asta, să fie bine în curând, să fim sănătoși cu toții. Te-am sunat pentru că ești instructor specializat în această metodă de antrenament. Eu am furat așa această metodă de antrenament, am învățat-o în timp de la tine și nu numai. Spune-ne, te rog frumos, ce este Pilates? Simplu sau că este ușoară. Deci, timpul antrenamentului
foarte mulți oameni cu deficiențe ale coloanei vertebrale se adresează și lor această metodă de antrenament. Da, sau dacă nu se lucrează, să lucreze unul la unul cu antrenorul în sistem de personal training și atunci sunt protejați la maxim. Andra, îți mulțumim din suflet. Îți mulțumim din suflet. Mai ai ceva de adăugat? Chiar foarte bine. Andra, îți mulțumim tare, tare mult. Noi ne apucăm acum de exerciții. Te salutăm pe această cale și eu și Alex. Bună, bună, Andra. Și noi te pupăm. Mulțumim frumos, mulțumim. La revedere. Iată câte beneficii de la această metodă de antrenament. Și acum o să vedeți
și ce înseamnă această metodă de antrenament, alături de colegul meu, Alex. O să vă dau și varianta ușoară a exercițiului, modificată pentru cei care nu puteți lucra în varianta puțin mai avansată. Alex, te rog să începem cu încălzirea. Sofia, dacă ne ajut cu camera, să ne spui dacă suntem bine poziționați. O să dăm drumul și la muzică. În această zi o să vă las să vă bucurați de muzica pe care am pregătit-o astăzi pentru voi. Nu o să număr, doar o să vă dau indicațiile de respirație și de corectitudine a mișcării. Și bineînțeles, vă spun când se schimbă exercițiul. În regulă, imediat. Gata, începem. Picioarele depărtate la lățimea umerilor. Spatele drept. Începem cu gâtul și expirăm, inspirăm, expirăm, inspirăm. Respirația este profundă, băgăm aer în plămâni. Aveți o să te rog să continui, eu am dat deschid geam.
spune? Începem cu piciorul drept, o să ne cerem scuze când schimbăm piciorul, Alex, să se întoarcă puțin.
ultima, continuăm. Inspirăm. Întindem piciorul, deschidem brațele lateral, încordăm bine. Revenim și expirăm. Inspirăm. Thank you.
spatele drept, mâinile pe cap, prezesc bărbia în piept. Alenduită pe pile pe sol, inspirăm, expirăm și presăm abdomen în două picioare, inspirăm, expirăm, inspirăm, expirăm și rămânem cu fruntea pe genunchi, stăm acolo, închidem ochii, ne relaxăm. Să vă fie de bine! Sper că sunteți bine acolo acasă. Aștept în continuare întrebările voastre, sugestiile, nu știu, ce ați vrea.